Căldura și frumusețile ei a fost odată ca niciodată, că dacă n-ar mai fi fost de oaci. Priviți acești cireși, doamnelor și domnilor, după care ne saliveze gura când ne uităm la el. Mamă, ca lui Nikita când i-a târnat țâțile. Ia uitați, doamnelor și domnilor. Mamă, uitați, drumurile plaiului de subcumpene, plaiurile țărănești. Și ia uitați Poiana, magnifică, doamnelor și domnilor. Super magnifică. Mamă, parcă zici că sunt Diaconescu când prezint în reluare. Mamă, ia uitați ce se apropie, un țăran. Mamă, fugiți în calea lui. Un țăran mioritic din plaiurile Dunării moldovenești. O ia la goană, uitați, doamnelor și domnule, vrea să taie râmilii. Mamă, senzațional! Mamă, sunt convins că asta va prinde și în reluare, și în direct, și în exclusivitate, în toate, doamnelor. Și, doamnelor, uitați acest nuc, care peste câțiva ani, probabil că se va face mare. Dacă nu va veni iară țărănoiul ăla să-l taie. Doamnelor și domnilor, acest drum este fascinant. Uitați pomii ăștia, că sunt ei de mari. Mamă, că cât sunt de mari! Și așa ne continuăm noi drumul. Ia uitați, doamnelor și domnile, boltocerii pe care pot să le fac o poi de-aia torențială căcată, doamne! Ia uite și pe ăla taie stâlpul! Doamne! Haideți, domnule, să vă iau un interviu! Doamnele! Hai să vă iau un interviu, ce faceți dumneavoastră aici? Bine, aici, taci eu în jarane. Păi de ce tai pe stâlpul ăla? De ce-ați spus? De ce tai că strici aia? Zi, mă, nu mai taia pe ăla că strici aia în gură. Zi, de ce tai? Ca să duc niște lămi, m-am adus să mea, domnule. Păi da, de ce ai și pură de? Da, păi. Păi da, de când ai tu pură de, fă? Mă. Am eu de vreo 20 da. Bine, la revedere. Aoleu, doamne. Notule, doamne, uitați acești mini copici în miniatură. Uite-o și palma mare de Culujan. Uite-o, mamă, cât e de belea. Mamă, am plecat, uite, domne și domni. Uite, căcăruțile cum m-a trecut paci. Porci mistreți, doamnelor și domnilor, a venit pe aici. Ia uitați ce-a putut să facă porci ăștia aici, senzațional. Când mi-a visat, cred. Mamă, senzațional ce pot să facă forțele naturii, vai. Uitați cum a rămât râmile. Ia uite, bă, legară de urți. Mamă, senzațional. Ia uitați una și aici. Mamă, senzațional, tocmai am călcat într-una din de-astea. Senzațional, ia uitați. Mamă, senzațional, ia uitați ca cât căcat. Mamă, ia uitați, aici drumul se bifurcă, totul începe din ce în ce mai greu. Mamă, pe care cale să o iau? Spuneți și dumneavoastră. Spuneți, vă rog eu. E și un stâlp aici, vreau să-l vedeți. Așa. Mamă, pe care drum o vom lua? Pe care drum? Stați să mă gândesc. Mamă, ia uitați aici. Senzațional. Am ales drumul ăla. Hei! Iar m-a speriat. N-am asta. În trecere, firai tu să fii, că ce mai căca pe mine. Uite, doamnelor și domnilor, puțul oamenilor din bezdeați. Mamă, puțul care bea lumea din Ploiești apă. N-am văzut asta. Tocmai cred că ne apropiem de casa lui 11-15 căței. Uite acolo. Casa lui 15 căței. Se vede de cât acoperișul. O antenă. Uite și un drum acolo care duce. Haideți, vă duc din ce în ce mai aproape, doamnelor și domnilor, să cunoașteți casa lui 11 căței. Mergem pe un drum de bifurcat. Pe aici. Mamă, doamnelor și domnilor. Mamă. Notule, doamne, bine mie, mai încolo cum e fi, mamă. Asta m-a învățat tot așa de la un țăran după aceea, după în zonă. Și că erau odată niște țărani pe drum. Unul era un bălbăit, unul nu. Dintr-o dată. Puiu! Ei, mă! E tu căcat. Ăla pe la lantul nebălbăit îl chemam Mircea, știi?
așa. Și zic că păuiu! Ei, mă, e tu căluț. No, dar unde e, mă, că nici pe nu-l văd. Nu, că a trecut. Iar mai merge. Nu, puiu! Hei, mă, e tu căluț. No, dar unde e, mă, că nici pe ăsta nu-l văd. Nu, că o trecut. Puiu! Ei, mă, e tu nu, lasă-mă, mă, că sunt supărat. E tu nu, lasă că l-am văzut. Nu știu atunci la ce ai călcat în el. Așa, uitați casa lui 11 cății, doamnelor și domnilor. În ce condiții poate să trăiască acest om? Senzațional! Senzațional, doamnelor și domnilor. Uitați apa din care bea acest om. Este senzațional, doamnelor și domnilor. Această clipă de adevăr. Mamă, n-am văzut așa ceva în viața viețuicilor mele. Mamă. Numai în direct se poate găsi ca la Diaconescu această filmare. Sunt convins că și în reluare. Și numai în România. Mamă, domnilor și domnilor, ia priviți acest șant. Este absolut magnific. Cu câtă, stăruință, cu cât har a fost construit. Ia uitați acea copită de acolo, o vedeți? Mamă, uitați acest suc pe care va fi făcut niște suc. Uitați o tăpărișcă zburătoare. O vedeți? Mamă, o vedeți? Eu nu mai văd. Mamă, din greșeală s-a dus. A dispărut tot. Și cu asta, doamnelor și domnilor, vă spun cu regret în suflet că s-a sfârșit emisiunea de azi. Vă rog eu frumos, dacă se poate, de tot sufletul lui Babi Minune, să o urmăriți și mâine. Vă dau și 1000 de euro, nu se pune problema la mine. Vă dau, vă îngrop în bani. La revedere!